Bun găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii octombrie. Vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum vă vor influența evenimentele acestei luni parcursul. De asemenea, vă invit să urmăriți și videourile aferente zodiei în care aveți ascendentul și zodiei în care aveți luna amplasate în hărțile voastre natale. Dragilor, vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare tratați-l ca atare, iar dacă doriți o analiză astrologică individuală, personalizată, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi. Așadar, dragii mei, mă găsiți pe site-ul menționat, dar și pe paginile de Facebook, Instagram și TikTok cu Terapie prin Astrologie, iar pentru cei dintre voi care încă nu v-ați abonat acestui canal, vă invit să faceți acest lucru chiar acum și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Haideți să vedem ce v-a pregătit luna octombrie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Taur, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii octombrie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Pentru voi, dragii mei, începutul de lună aduce un Uranus retrograd, Uranus care vă tranzitează semnul zodiacal încă din anul 2018. Ei bine, acest lucru va influența următoarea perioadă până în ianuarie, când își va relua mersul direct. Așa că este o perioadă bună în care să reflectați asupra schimbărilor pe care le-ați făcut în viața voastră, mai ales în plan personal, în plan relațional, în planul colaborărilor, astfel încât să înțelegeți dacă ceea ce ați făcut până în momentul de față este benefic pentru voi sau nu. Acolo unde nu ați acceptat schimbarea în viața voastră, acolo unde ați simțit că, nu știu, v-ați opus vehement schimbării, ați făcut în așa fel încât să evitați cu orice preț ideea de schimbare, ei bine, acum lucrurile pot deveni ceva mai tensionate, astfel încât să vă împingă cumva de la spate să faceți ceva într-o direcție sau alta. De asemenea, pe data de 2 octombrie are loc eclipsa solară pe fază de lună nouă în zodia Balanță. Așa că acest lucru vă va influența direct segmentul relațiilor voastre parteneriale. Acolo unde există căsnicii sau relații de lungă durată, acestea vor fi direct influențate. Partea bună este că la începutul lunii, Uranus retrograd din semnul vostru zodiacal formează aspecte armonioase atât cu luna din Fecioară, cât și cu Pluto, care și el este în mers aparent retrograd din zodia Capricorn. Ei bine, dragilor, aveți susținerea necesară și din punct de vedere emoțional și din punct de vedere al ideii de transformare, astfel încât să îmbunătățiți lucrurile în viața voastră personală. Fie că a venit momentul să puneți punct, da? Poate că există căsnicii care au ajuns la un final și acum lucrurile trebuie rezolvate. Ei bine, veți beneficia de energia și de resursele necesare pentru a încheia lucrurile într-un final. Dar acolo unde mai există o șansă, acolo unde există încă iubire, sinceritate, unde există o bază solidă, e bine, a venit momentul pentru voi să reclădiți lucrurile, să transmutați energia din cadrul cuplului vostru, să găsiți soluțiile cele mai benefice, soluții pragmatice, soluții concrete prin intermediul cărora să rezolvați chestiunile problematice din cadrul cuplului vostru. Bineînțeles, același lucru se poate întâmpla și în cazul colaborărilor profesionale, al asocierilor fel de fel. Așa că acolo unde știți că există astfel de relații de lungă durată, relații care au fost testate, relații care au fost încercate de fel de provocări, de greutăți, de experiențe, acum este un moment benefic pentru voi, în primul rând, pentru a conștientiza mai clar care sunt problemele și ce puteți face în direcția aceasta pentru a le remedia. De asemenea, este un moment bun în care să găsiți soluții practice, în care să vă comunicați sau în care să vă exprimați emoțiile într-un mod matur, într-un mod analitic, într-un mod constructiv, astfel încât să aplanați și cumva să transmutați, așa cum am spus, toată energia acumulată, toată energia tensionată în ceva benefic. Este un moment în care să vă concentrați inclusiv la intimitatea cuplului vostru, să vedeți acolo ce se întâmplă, cum mai funcționează lucrurile, mai funcționează sau nu mai funcționează.
Dacă mai funcționează, cum putem să le facem să funcționeze și mai bine? Dacă nu funcționează, ce putem face ca să le resuscităm? Și tot așa. Deci o perioadă bună pe început de lună pentru voi, pentru a aduce schimbările, transformările potrivite în cadrul relației din care faceți parte. În intervalul 18-19 octombrie, luna vă va tranzita semnul zodiacal. Mai mult decât atât, ea va fi imediat după apogeu, după faza de lună plină din data de 17 octombrie, ce va avea loc în semnul vostru vecin în zodia Berbec. Așa că mijlocul lunii pentru voi este destul de intens, este presărat cu fel de provocări în plan relațional, veți fi ceva mai irascibil, ceva mai incisiv chiar în exprimare și chiar și în acțiune. Acest lucru se va întâmpla direct în sfera relațiilor amoroase, dar și a relațiilor cu copiii. Așadar, fiți foarte atenți acolo unde există copii, la modul în care comunicați cu aceștia, la modul în care vă exprimați nemulțumirile, atât față de copii cât și față de partenerii de cuplu, pentru că poate exista un moment de răbufnire, un moment în care efectiv să nu vă mai puteți controla și să scoateți la suprafață toate nemulțumirile voastre adunate de o jumătate de an încoace. Voi, ca și semn zodiacal, sunteți un semn de pământ, reprezentați stabilitate, vă enervați destul de greu, dar și când vă enervați, ei bine, nu este neapărat plăcut pentru cei din jurul vostru să fie în preajma voastră. Așa că încercați pe cât posibil, având aceste informații, să vă depresurizați cumva până în momentul în care veți ajunge la apogeu cu emoțiile, astfel încât să nu faceți dita scena la mijlocul lunii, prin care poate chiar să vă stricați relația de cuplu sau prin care să-i afectați pe cei mici acolo unde este cazul să fiți poate prea duri, prea, nu știu, să aveți tendința aceasta de a fi prea vehemenți în raport cu aceștia. Deci fiți cu băgare de seamă pe mijloc de lună, pentru că pot exista tensiuni atât în segmentul relațiilor amoroase, a relației cu copiii, a relației cu banii, deci pot exista acolo anumite provocări care să vă solicite din punct de vedere emoțional, da? Să nu vă simțiți bine în pielea voastră, să aveți senzația că nu sunteți suficienți, că nu produceți suficient și tot așa, iar acest lucru, bineînțeles, ulterior să se manifeste în frustrare și în resentimente față de cei apropiați. Și totodată să fiți atenți la schimbările care pot avea loc în viața voastră de zi cu zi, pentru că acolo pot exista anumite certuri cu femei din viața voastră, indiferent că sunteți bărbați, indiferent că sunteți femei. La mijlocul lunii poate exista posibilitatea de a pierde o relație cu o persoană de sex feminin din viața voastră sau de a fi pusă în pericol o astfel de relație, sau o femeie poate aduce schimbarea sau o schimbare drastică în viața voastră, schimbare care pe voi vă sperie foarte tare. Așa că mijlocul lunii este tensionat pentru voi. Dacă începutul de lună este cumva mult mai armonizat, vă sfătuiesc ca pe începutul lunii să faceți demersurile necesare pentru a pregăti mijlocul lunii, astfel încât să îl depășiți cât mai bine cu putință. Un mijloc de lună intens pentru voi. Finalul de lună pentru voi își păstrează energia tensionată de la mijlocul lunii, atâta că luna nu va mai fi în zona voastră și acest lucru cumva va aduce o oarecare eliberare din punct de vedere emoțional, însă lupa se mută pe relațiile amoroase, pe relațiile cu copiii și pe relația cu banii, iar aici este clar că aveți nevoie să modificați ceva. Fie să, nu știu, să încercați să aduceți ceva nou, să abordați o nouă strategie de comunicare, atât cu partenerul de cuplu cât și cu copilul sau copiii. Să abordați o nouă strategie în plan financiar, să vedeți cum puteți să fiți mai creativi sau cum puteți să vă găsiți acel echilibru între rutină și pasiune în ceea ce faceți din punct de vedere profesional, din punct de vedere financiar. Aveți nevoie să aprofundați un pic. Cu Mercur care va tranzita semnul opus vouă, respectiv zodia Scorpion, veți avea ocazia să deveniți mai profunzi în gândire,
să doriți să căutați acolo chestiunile ascunse, chestiunile care de fapt vă ajung să vă blocheze în cele din urmă. Nu vă lasă să gândiți liber, să acționați liber, da? Vă încătușați singuri, vă setați singuri niște limite în care ajungeți să funcționați și care în cele din urmă vă îngrădesc într-atât încât vă blocați fluxul de energie. Deci voi sunteți principalii voștri dușmani, ca să spun așa, în tot acest proces. Lăsați lucrurile să curgă mai lin, lăsați lucrurile să se așeze de la sine și nu mai forțați ceea ce nu trebuie forțat. Acordați într-adevăr o mai mare atenție chestiunilor de ordin subtil și profund al vieții voastre. Duceți relația de cuplu la un nivel mult mai profund. Comunicarea cu partenerul să fie într-un mod mai profund, într-un mod mai sincer, într-un mod mai... De fapt, vi se cere cumva să vă conectați mult mai profund la partenerul vostru de cuplu, dragii mei. Așadar, o lună octombrie extrem de interesantă pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Taur. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și un mesaj de la cărțile Oracol. Haideți să vedem ce... deja s-a întors un card pentru voi. Ei bine, dragilor, voi sunteți protejați. Sunteți în siguranță și susținuți atâta timp cât vă schimbați pe durata schimbării carierei voastre, dragilor. Ia uitați cât de frumos a venit acest mesaj în completarea a ceea ce v-am... sper că se vede. Ceea ce v-am comunicat în partea de astrologie. Deci, pentru cei dintre voi care aveți de făcut schimbări importante în planul vieții voastre de zi cu zi, chiar acolo unde trebuie schimbat jobul, sunteți protejați, sunteți susținuți, aveți mai multă încredere în resursele voastre, în calitățile voastre și în abilitățile voastre native. Bun, dragii mei, în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna octombrie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!